Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, foarte important, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi parcurge o citire generală, colectivă, pentru a vedea la nivel general care este energia pentru săptămâna ce tocmai a început. Luați de aici, vă rog tare mult, situațiile, informațiile care se aplică, se mulează pe viețile voastre. Ce nu, lăsați deoparte. Înainte de a începe, ca de fiecare dată, doresc să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru sprijin și suport. Pentru că prezența voastră aici mă motivează să continui, să vin alături de voi ca de fiecare dată, cu informații noi și cu informații care sper că vă sunt utile. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați, să apreciați acest clip, să vă alăturați acestei frumoase comunități, dacă voi considerați că mesajele vă sunt utile. Vom avea o săptămână interesantă, o săptămână, aș putea spune, calmă, care ne invită să respirăm ușor sau ușurați înainte de retrogradarea Marelui Saturn în Pești. Acest eveniment, să știți că ne va deschide multora dintre noi ochii, dacă nu a făcut-o deja. Semnul Peștilor este un semn mutabil de apă și este cel mai fluid dintre semnele de apă. Este de altfel și ultimul semn din zodiac, acolo unde verbul alocat acestui semn zodiacal este a înțelege. Sub verbul a înțelege avem de asemenea și chakra coroană, care este imaginația, imposibilul care devine posibil. Aici vorbim despre mări, oceane, despre intensitatea emoțională regăsită în noi, despre idei venite de nicăieri, de pretutindeni, din iarba verde, din pământ, din eter. Vorbim despre spiritualitate la superlativ, vorbim despre conexiunea cu sufletul nostru. Saturn este cel care ne îndeamnă să fim responsabili, să muncim cu dârzenie pentru țelurile noastre, dar într-o cutiuță, într-o anume manieră social agreată, în timp ce Peștii sunt orice numai sociali, nu la nivel de restricții. Ei se ocupă de imaginația noastră, de creativitate și de tot ceea ce există deopotrivă, la oaltă. Saturn, în această perioadă de retrogradare, până pe sezonul Scorpionului, respectiv pe 15 noiembrie, ne va permite nouă să ne racordăm la cea mai înaltă vibrație posibilă, în conformitate cu planul de conștiință pe care ne regăsim. Să urcăm, să ascensionăm, să facem pași către lucrurile care contează cu adevărat, către planul nostru de viață, ghidați fiind de sufletul nostru și de eul nostru supraconștient. Trebuie să accesăm în noi creativitatea, puterea de geniu. Și nu știu dacă știți, dar a existat un experiment prin anii 60, dacă nu mă înșel, făcut de un om de știință, George Land, în colaborare cu NASA, unde au avut sub observație în jur de 1600 de copii. Programul se numea Head Start Program și, în urma unei grile pe care o concepuseră, măsurau creativitatea copiilor și puterea geniului nostru interior. După îndelungate studii, au observat că între vârsta de 3 și 5 ani, copiii erau foarte sclipitori, foarte creativi și, desigur, geniali la nivel de creativitate. Aveau o modalitate fantastică să deslușească lucrurile, să rezolve situații. Apoi, până la vârsta de 10 ani, procentul s-a redus. Dacă în primii 2 ani, între 3 și 5 ani, vorbim despre 80%, până la 10 ani, copiii respectivi se mai pierdeau pe drum, iar procentul, desigur că s-a diminuat, a ajuns până la 30%. Până la 15 ani, aceiași copii care au fost în acest program au ajuns la procentul de 12%, iar la viața de adult s-a ajuns la 2% dintre cei înscriși în program să își păstreze încă acest coeficient de geniu, să spunem, care desigur că vine din creativitate, din imaginație.
Ce ne spun toate aceste lucruri? Pentru că la această concluzie a ajuns și omul de știință care a fost autorul acestui program. Că școala, practic, sau sistemul, programa pe care noi o avem la îndemână, la care suntem înscriși, ne reduce din capacitatea creativă, din puterea imaginației și din genialitatea noastră, pentru că noi toți ne naștem genii și apoi intervine mediul, intervin formatorii și desigur că sistemul social care este guvernat de Saturn. Tocmai de aceea am făcut această comparație. În acest context, pentru că este importantă retrogradarea lui Saturn aici în Pești, avem capacitatea să ne racordăm, să ne întoarcem la creativitatea noastră, la puterea noastră de geniu, pentru a vedea cu mintea limpede, cu ochiul minții, pentru a înțelege ce trăim, de ce trăim, cine suntem și de unde venim. Desigur, pentru cei care își doresc asta, pentru că acest tranzit la nivel general va trece pentru mulți neobservat. Dar pentru cei interesați, acesta este un foarte bun prilej să contemplăm asupra vieții, pentru că foarte multe răspunsuri ne vor veni din interiorul nostru, prin introspecție și prin alinierea la vibrație înaltă. Voi începe și filmarea pentru zodii și vă voi ruga să aveți răbdare, voi face tot posibilul să mă mișc cât pot de repede, însă micuța mea a intrat în vacanță și voi vedea cum voi face să mă strecor printre îndatoririle mele de mamă și timpul liber pentru filmat, pentru că am nevoie de liniște ca să pot veni alături de voi. Să vedem cu ce informații utile vă las pentru această săptămână. Vă urez tuturor să aveți reușite și să aveți încredere în voi, în primul rând. Să vedem ce ne spune aici săptămâna. Albina. Foarte frumoasă săptămâna. Este, uite, o energie, o frecvență prin care putem lucra la tot ceea ce ne frământă sau la tot ceea ce avem de făcut în această săptămână, cu garanția că reușim, dar că vom avea și parte de susținere din jurul nostru, pentru că albinele trăiesc într-un ecosistem acolo, nu fac singure ceea ce trebuie să facă pentru a ne oferi nouă mierea. Lasă compasiunea și iertarea să fie prioritatea ta numărul 1 în această săptămână. Și vom vedea de ce. Sau poate voi veți recunoaște în viețile voastre de ce este important în această săptămână să fiți empatici și iertători. Iar aici avem următorul mesaj. Să îți iei timp liber de la lucrurile pe care le faci în viață în mod recurent sau în mod normal și să petreci timp în solitudine cu tine, tu cu sufletul tău. Să îți acorzi în această săptămână timp și spațiu ție și sufletului tău pentru regenerare. Și s-au prăbușit cărțile, deci pe semne că nu aveți cum să interveniți într-o anume situație, dar puteți să vă descurcați cu situațiile așa cum se prezintă ele. Pentru această săptămână avem 7 de cupe, 7 de spade, lumea, 3 de bâte, nebunul, 4 de cupe și 9 de spade. Uite, este o săptămână prin care foarte multe lucruri care ne fac să suferim se pot închide. Putem ajunge la foarte multe concluzii, însă predispoziția aici sau potențialul este să fim împinși, aruncați în niște situații, în fața unor fapte împlinite, pentru că altminteri conștiința omului nu poate înțelege situația într-o manieră mai calmă, să spunem. Și vorbim la nivel general așa despre niște așteptări care se pot îndeplini. Așteptările voastre pot deveni concrete în această săptămână sau este vorba practic despre a nu avea așteptări inutile, nerealizabile
sau despre a nu visa pur și simplu cu ochii deschiși la niște lucruri care realmente trebuie să se încheie. Pentru noi, la un nivel de umanitate, energia acum spune că este necesar să ne trezim, să ne maturizăm și să fim foarte sinceri cu noi înșine, dar să devenim și foarte realiști deopotrivă, pentru că unele situații de viață nu mai pot continua așa. Viața noastră alături de niște persoane anume nu mai merge, nu mai poate continua așa. În fața unor condiții medicale, să spunem, nu mai putem avea aceeași abordare, pentru că, la nivel general, abordarea veche nu deschide uși noi. Pentru ca noi să avem alt tip de rezultate, trebuie să ne schimbăm abordarea veche. Ulciorul nu merge de multe ori la apă, oricât de mult l-am lipi. Asta ne spune și această energie, că putem înlătura stresul și că putem vedea cum viața ne poate oferi lucruri bune atunci când noi ne folosim de puterea noastră interioară. Vedeți aici, acest personaj are părul foarte lung. Părul, în spiritualitate și în misticism, simbolizează puterea. El este o extensie al sistemului nostru nervos, prin care noi simțim câmpul electromagnetic. În industria cosmetică suntem îndrumați să înlăturăm părul, pentru că nimic din lumea aceasta nu este întâmplător. Noi o luăm ad literam, programați fiind de societate să facem niște lucruri, dar nu ne întrebăm de ce. Nu întoarcem problema pe toate părțile. Iată că această săptămână vă dă oportunitatea să întoarceți o problemă pe toate părțile, să vă luați timp de gândire și de analiză, oricât de stresant ar putea fi. Unii s-ar putea să treceți mai repede peste această doză de stres, peste acest val de stres, iar alții s-ar putea să conștientizați mai repede că ceva anume se poate soluționa, dar și cum, modalitatea prin care puteți soluționa ceva. Avem aici arcana Lumea, care ne garantează o încheiere potrivită pentru sufletul nostru și deopotrivă un început, care are într-adevăr ca scop și ca menire îndeplinirea unor dorințe sau manifestarea unor așteptări, dar unor așteptări realizabile. Avem 7 de cupe și 7 de spade, evaluarea unor situații de viață cu discernământ și sinceritate, astfel încât să vedem unde ne autosabotăm și unde nu. Și am vorbit în clipul pe care vi-l las aici în dreapta sus, despre luna plină din Capricorn, că toate aceste lucruri sunt interconectate între ele. Și tot ceea ce facem noi are, desigur, o cauză sau evenimentele se leagă periodic și ciclic între ele, fără ca noi să ne dăm seama la nivel de rutină. Dar acum aveți o șansă reală să suprascrieți ceva, să o luați de la început într-o anumită direcție, fără a mai fi condiționați, pentru că această energie a lui Saturn ne dă pace. Ne dă pace și timp de gândire, ne alocă timp și spațiu să ne desfășurăm. Dar, fiind lordul karmei, trebuie să fim foarte precauți, în sensul în care ceea ce vom gândi, aia vom atrage și va trebui să suportăm și niște consecințe. Fie că ne dăm seama, fie că nu. La nivel de relație aici, s-ar putea să fie o săptămână destul de ambiguă, dar prin care să ajungem toți unii cu ceilalți să batem palma. S-ar putea să fie o săptămână obositoare la nivel de relații, când vine vorba despre așteptări unul față de celălalt sau unul de la celălalt. Și cu cât înțelegem mai repede că nimeni nu poate veni să ne îndeplinească nouă dorințele sau nevoile primare, ci noi avem această responsabilitate față de noi înșine, cu atât mai bine lucrurile devin ușoare și nu vom mai fi tentați să dăm vina unul pe celălalt. Cei care sunteți singuri aici, să știți că există un obstacol la nivel mental, la nivel de conștiință, prin care voi vă feriți, vă este teamă să vă deschideți mintea și sufletul față de altcineva, pentru că există o amintire, pentru că există o energie din trecut care încă se regăsește în codul vostru genetic, care încă se regăsește în câmpul vostru electromagnetic și peste care, dacă nu treceți, situația rămâne la fel. Rămâneți voi în această situație de stres și de izolare. Dar această albinuță aici vă spune că trebuie să iertăm pentru a putea avansa.
Pentru că, la nivel cuantic, știu, este complex de înțeles, dar la nivel cuantic, momentul prezent în funcție de experiența din trecut, ne proiectează viitorul. Este o săptămână prin care, la nivel foarte profund, veți proiecta următorul potențial de manifestare apropiat vouă. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva. Trebuie doar să vă deschideți și să nu vă temeți că persoana aceasta v-ar putea răni. Există un risc în permanență, dar nu putem trăi cu drumul de sare deasupra capului. Cu cât este conștiința noastră mai înaltă, cu atât mai slabe șansele ca cineva să ne rănească. Pentru cei care sunteți în cupluri deja, aici este vorba despre a fi permisivi, despre a fi relaxați în săptămâna ce urmează. Asta va garanta succesul relației voastre de cuplu sau familiei voastre. Aici s-ar putea să fie vorba despre ceva ce are legătură cu copiii sau despre niște planuri care se pot schimba, despre care ați vorbit anterior și nu vă ies exact așa cum v-ați fi dorit voi. Dar există aici adaptabilitate și o modalitate prin care să navigați prin această ambiguitate, care totuși să știți că vă face bine. Acea modalitate este foarte potrivită pentru ca voi să depășiți cu bine energia acestei săptămâni. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există răni și există trădare, există minciuni și există o lipsă de sinceritate. Dar undeva să știți că noi când arătăm cu degetul, e mai ușor decât dacă am face așa. Există nevoia de a înțelege, pentru că vorbim despre chakra coroană, ca un fin observator, rolurile fiecăruia dintre voi doi, pentru a putea vedea și dacă mai aveți un drum împreună. Pentru că aici este doar nu vreau, mai rănit, tu pe mine, dar nu văd și ce am făcut eu. Și atunci iertarea de sine și iertarea celuilalt s-ar putea să deschidă o oportunitate, un nou potențial de împăcare. Voi știți mai bine cum vi se aplică fiecăruia dintre voi, dar energia generală lucrează pentru toți la unison deopotrivă. Să vedem mai departe. Asul de bâte, oportunitatea, prilejul, garanția că putem schimba lucrurile care apar în viețile noastre, regina de cupe, cu empatie și cu iubire. Din nou 4 de cupe, din nou lumea și 8 de monede. Deci în zona aceasta a relațiilor trebuie doar voință și puțin curaj, doar deschidere. Și de îndată ce noi suntem deschiși să lucrăm la noi înșine și să oferim celor din jurul nostru o șansă sau spațiu să fie ei înșiși și să îi ascultăm, să îi acceptăm așa cum sunt, relațiile noastre triumfă. În această săptămână lucrurile vor tinde să fie bune, agreabile pentru noi, atâta vreme cât de la noi, pentru că voi mă urmăriți, pornește această vibrație a empatiei și a iertării. Cei care sunteți singuri puteți, uite, întâlni pe cineva, există aici din nou această opreliște, din nou acest sentiment de nu vreau sau de teamă, de lipsă chef de viață, la care puteți lucra singuri pentru că puteți cunoaște pe cineva. În familie, în cupluri, există o nevoie de a fi iubit, de a fi iubită, există o nevoie de echipă în această săptămână și puteți atinge acel spirit de echipă, puteți atinge acea stare de împlinire, stare de mulțumire sufletească împreună cu partenerii voștri de viață, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, unul dintre voi aici este deschis, iar celălalt este concentrat pe sine. Pentru a vă putea aduce energia față în față, unul dintre voi mai are de lucrat la gândurile sale, conștiința sa trebuie să înțeleagă ce s-a petrecut mai mult și abia apoi puteți vorbi despre o revedere, despre o împăcare. La nivel de plan material, aici există niște provocări, există un mic stres, există o așteptare. Și până se întâmplă ceva anume, ce aveți voi în minte acum, veți sta cu sufletul la gură. Dar energia vă spune că de îndată ce vă liniștiți, veți vedea că lucrurile au o soluție, că lucrurile se remediază într-o formă foarte avantajoasă.
Vă displace că undeva a trebuit să cheltuiți niște bani sau vă displace că nu puteți face ceva, doriți să realizați ceva, aveți pe lista voastră de priorități, de cumpărături ceva anume și nu puteți face acel lucru dintr-o anume cauză. Vă veți liniști, pentru că până la urmă lucrurile se așează și veți putea realiza. Mai durează puțin. Poate fi vorba despre o oportunitate, despre un nou loc de muncă pe care îl doriți și așteptați cu sufletul la gură un răspuns din această direcție. Răspunsul va veni, voi doar trebuie să vă continuați cu viața așa cum este ea acum, pentru a nu vă stresa, pentru a nu încurca energia, pentru a nu încurca deznodământul acolo. Poate fi vorba despre o mică neînțelegere cu cineva de la locul de muncă, dar care se corectează, pe care o puteți depăși fără probleme. La nivel medical există aici posibil o durere. Există o stare generală bună, dar în egală măsură și o durere așa în tot corpul. O durere în tot corpul care să știți că are niște cauze emoționale și dureri de cap, migrene, dar există și foarte mult stres. Când se întâmplă în jurul nostru acele emisii, ne lovesc acolo unde mai tare ne doare, pe zona aceasta a stresului. Iar stresul înseamnă mult cortizol, lovește toate organele care fac parte din sistemul endocrin, sistemul nervos. Deci, atenție la aceste lucruri pentru că s-ar putea să fie aici insomnii sau să fie somnolență. Putem depăși aceste lucruri pentru că avem puterea, dar toți deodată, nu fiecare în casa lui. Toți la unison, când suntem empatici și ne gândim la toate lucrurile prin care ar putea trece întreaga lume, ne putem conecta la câmpul de energie și putem face un bine. O săptămână a cărei intensitate are legătură cu sufletul vostru. Tranzitul lui Saturn s-ar putea să fie o conștientizare puternică și la nivel de relații și la nivel de plan material, unde unora dintre voi s-ar putea să vă fi scăzut afacerile sau veniturile, dar prin parteneriate, prin echipă, prin ajutor din partea celorlalți, voi să ajutați pe cineva sau cineva pe voi, veți vedea că vă interconectați cu această energie a prosperității și că veți reuși să treceți cu bine peste niște lucruri. Și avem elementul spiritului, care de asemenea este guvernat, este redat în literatura de specialitate de arhetipul peștilor, care ne spune că suntem într-un punct important de unde putem să ne schimbăm viețile. Iar aici avem codul 11 și 11 și vorbește despre flăcări gemene, vorbește despre armonie și echilibru, dar flăcările acestea gemene, să știți că în acest context aici abordează tema acelor oameni care atunci când se întâlnesc schimbă ceva în lumea în care trăim. Nu vorbesc aici despre iubire și vibrație erotică, sexuală, nu. Vorbesc despre doi oameni care cumva au o conexiune la nivel de suflet foarte puternică, dar care au un sens în viața aceasta și nu este acela neapărat de a se iubi. Zguduirea, întâlnirea dintre aceste două suflete este foarte puternică pentru că există o cauză spirituală foarte profundă acolo pe care într-un viitor apropiat poate voi avea timp să o dezbat. Da, unii dintre acești doi oameni pot ajunge să se iubească, dar foarte rar se ajunge la o căsătorie, pentru că nu acesta este sensul flăcărilor gemene. Flăcările gemene au sensul de a restaura omenirea. E ceva mult mai complex aici, nu așa să ne iubim romantic, să ieșim pe o bancă în parc, să mâncăm o înghețată. Deci această viitoare săptămână, dar și retrogradarea lui Saturn, are legătură cu faptul că noi ne-am născut nu doar ca să povestim cu prietenii despre lucruri mărunte, nu doar ca să ne uităm la știri, pentru că întreaga lume este o scenă. Noi ne uităm la un film acum, ci am venit aici să schimbăm niște lucruri care s-au întâmplat într-un trecut îndepărtat și pentru care încă simțim efectele în această viață.
Este o săptămână foarte bună, intensă, dar bună, care veți vedea că vă va aduce o doză deosebită de liniște în suflet, în pofida tuturor întâmplărilor. Până și la nivel de relații. S-ar putea unii dintre voi să vă cunoașteți flăcările gemene, ca să spun așa, dar vedeți, acest 4 de cupe va întoarce cumva situația, va zgudui puțin energia, astfel încât să înțelegeți că nu suntem veniți aici doar ca să punem capul unul pe celălalt și așa mai departe, ci pentru că codurile noastre energetice au un scop anume. Când doi oameni așa se întâlnesc, se produce o rezonanță care amplifică energia colectivului, nu doar chick to chick, obraz în obraz, lady in red și așa mai departe. Deci este o săptămână foarte bună. Mai luăm o carte. Uite, avem relații. Vom avea parte de sprijin și la locul de muncă. S-ar putea unii dintre voi să evoluați la nivel de relații, să căpătați claritate în această săptămână la nivel de relații, să vindecați acolo unde doare în zona relațiilor sau să fie nevoie să iertați. Să iertați. Nu există iert, dar nu uit, dar nu iert. Nu există așa ceva. Există acceptare. Practic, nu ne obligă nimeni să iertăm, să punem și celălalt obraz la pălmuit, dar vorbim despre acceptare și despre înțelepciune. Asta va face Saturn în Pești când retrogradează, ne va ajuta să fim înțelepți, să abordăm lucrurile înțelept și sper ca această energie a săptămânii să vă ajute pe toți să înțelegeți această dinamică foarte complexă. Talismanele. Voi știți deja că eu abordez lucrurile profund și că dezvălui ce pot când pot, tocmai pentru că este important. Când spun ceva, atunci este important. Suntem ceea ce credem că suntem. Uite, ne putem vindeca, putem ameliora niște condiții medicale în această săptămână. Aici avem numărul 25. Numărul 25 are legătură cu acest concept universal de binele nostru al tuturor și al aproapelui. Și uite că ne putem vindeca unul pe celălalt în colaborare, unul cu celălalt, indiferent că vorbim despre relații de cuplu sau nu. Este o săptămână foarte intensă pentru unii dintre voi. Veți depăși o perioadă în care s-a tot acumulat stresul. Uite, vă veți elibera de o situație care v-a ținut captivi într-o vibrație a stresului. Se întâmplă ceva, apare o sincronicitate, apare o situație neașteptată prin care în zona relațiilor, cel puțin acolo unde este puțin mai complicată povestea, veți înțelege niște lucruri care vă ajută pe fiecare dintre voi separat să vă eliberați, să vă liniștiți într-o oarecare măsură. Vorbim aici despre far și uite încă o dată numărul 25 și împreună avem un număr 50, o schimbare. 5 este evoluția și 0 este începutul și sfârșitul. Totul este posibil. Practic asta ne spune această săptămână, că cineva aici este dispus să o ia de la început, cineva aici este dispus să dea totul, dar deopotrivă și nimic. Și va fi vorba despre vibrația la care vă aliniați în această săptămână, să vedeți către ce sunteți ghidați să mergeți, către tot sau către nimic. O situație care se echilibrează. Uite, la nivel financiar, situația devine mai bună, mai stabilă. Există șanse de câștiguri aici. Pentru alții dintre voi este nevoie de măsură, să măsurați ceva, fie să vă măsurați voi la nivel medical tensiunea sau indicii sau să vă faceți niște analize, sau este vorba despre cât mai permiteți unor lucruri să persiste în conștiința voastră pentru că riscați să vă îmbolnăviți. Stresul îmbolnăvește, stresul îngrașă. Aici avem, uite, un castel. Vă pregătiți foarte mulți dintre voi de o călătorie, uite, un concediu pe care îl puteți face chiar singuri și este fascinant. Alții dintre voi
Veți avea succes în casă, noroc în casă, aveți o reușită în casă, fie cineva vă vine de la drum, fie cineva se mută, fie pur și simplu aflați niște vești de la depărtare, de la cineva drag și acele vești vă ajută. Și aici vorbim despre bani și resurse, materie primă. Îl avem pe Marte. Marte în Taur, asta înseamnă lucruri stabile, lucruri pe care le facem mai încet, lucruri care pot fi asociate și cu lenea. Marte în Taur poate da și procrastinare și lene, dar vorbim și despre materie primă, despre răbdarea de a transforma făina în pâine. Și aceste lucruri, uite că se întâmplă aici, avem o potcoavă, avem semnul norocului și al abundenței, o șansă. Totul este cu măsură. Acționați prudent. Asta spune săptămâna aceasta, dar și înțelept. Pentru că de la mic la mare veți crește mari, veți deveni înțelepți, veți vedea că lucrurile se așează foarte strategic în viețile voastre în această săptămână. O reușită a unui copil, o veste, o petrecere la care puteți merge. Petreceți timp cu niște copii și acești copii, energia lor este pură, este vitală. Aduceți-vă aminte ce v-am spus despre omul de știință, mai devreme și despre genialitate, pentru că știți și vorba populară, bețivul și copilul nu mint niciodată și au această capacitate de a scoate lucruri trăznite. Ei, este fix pentru că vorbim despre axa Fecioară-Pești, care indică aceste detalii despre modalitatea noastră de conexiune cu inconștientul colectiv, cu mentalul colectiv, de unde ne vine această putere genială, creativă. Poate fi vorba și despre aflarea unei vești, unei sarcini, despre oportunitatea de a începe ceva nou care crește sau despre a avea răbdare că lucrurile până la urmă devin mai stabile, mai clare pentru voi. Și numărul 1, magicianul, o luăm de la început. Este foarte interesantă această săptămână pentru că avem 7-7, avem 14, avem temperanța, deci este o săptămână prin care trebuie să cugetăm, să fim liniștiți și în armonie, orice s-ar întâmpla, cu cât suntem mai liniștiți, cu atât rezolvăm mai ușor și mai repede lucrurile. 1, desigur, înseamnă acțiune, înseamnă leadership, înseamnă promovare, înseamnă reușită, înseamnă energie vitală să îți duci la bun sfârșit planurile. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o săptămână minunată, plină de calm, de iubire, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare pe parcursul săptămânii ce tocmai a început. Vă îmbrățișez, pa, pa!